Astăzi preparăm pește pe pat de legume. Legumele spălate sunt la locul lor. Vinul e la locul lui. Am tocat legumele, mai mărișor așa, ceapa, cogoșarul, dovlecelul. În locul dovlecelului se pot folosi vinete, dar sunt mai greu de digerat și nu prea sunt compatibile cu ce am făcut eu aici. 2 cartofi, ciupercile, usturoiul, mărarul și regina legumelor, care este roșia și care se pune deasupra. Peștele deja este porționat, puteți folosi orice fel de pește, dar este de preferat să folosiți fileul de crab, de fitofat, trei linguri de ulei, nu mai mult, și să pun absolut toate legumele. Se ia o lingură de lemn, se pun toate legumele și se călesc timp de 10 minute la foc mic. Când spun foc mic, spun la aragazul ăsta clasic 1 sau 2. La treapta 1 sau 2. Se acoperă cu capacul după ce s-a amestecat. Așa, și se lasă să se călească. Legumele călite. Se pune peștele. Aici aveți cam 5-6 porții. Mâncarea asta se poate servi la prânz, la cină, în familie sau la mese festive. Vă asigur că va fi foarte apreciată. Este o mâncare bună și sănătoasă. Și punem usturoiul, 4-5 căței de usturoi tăiați felii subțiri. La sfârșit punem roșiile pe bucățile de pește, așa, și presărăm mărar. Cui nu-i place mărarul, poate să pună pătrunjel, dar mărarul merge de minune, după părerea mea, cu orice fel de pește. Așadar, merge la cuptor imediat. Nu se pune nici un strop de apă. Adăugăm mărarul și piperul, un pic de piper, mărarul din belșug, așa, așa. Punem vinul. Așadar, este suficient sucul lăsat de legume și de roșii. Mai punem un praf de sare. Insist pe praful de sare, pentru că trebuie sare puțină, extrem de puțină. Punem vinul, vin de cea mai bună calitate. Nu se pune vin oțetit sau mai știu eu ce fel de vin rămas prin cămară de anul trecut. Vin de calitate. Eu folosesc o fetească regală. Pentru că rămân principiile în legume și este extraordinar de bun. Acum acoperim cu un pic de piper, pentru cine eu cam evit piperul, dar mă rog, trebuie un pic. Așa. Și acum
Punem folia de aluminiu. Cuptorul preîncălzit. Și se lasă la foc mijlociu, cum am spus, la 2. Și se lasă Mâncarea este gata. După cele 40 de minute am scos folia de aluminiu și am mai ținut încă 10 minute ca să se rumenească ușor. Poftă bună! O mănâncă bucătarul și bea și un pahar de vin, din același vin nemaipomenit.